Mama. Autor George Coșbuc. În vaduri apere pe scurg și vuiet dau în cale, iar plopii numedul amurg doinesc eterna jale. Pe malul apei se împletesc cărări ce duc la moară. Acolo, mamă, te zăresc pe tine într-o cășcioară. Tu torci. Pe vatra veche ard, pocnind din vreme în vreme, 3 vreascuri rupte dintr-un gard, iar flacăra lor geme. Clipește abia din când în când cu stingerea în bătaie, lumini cu umbre amestecând prin colțuri de odaie. Cu tine 2 fete stau și torc în rând cu tine, sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Un bazm cu pajuri și cu zmei începe acum o fată, tu taci și asculți povestea ei și stai îngândurată. Și firul tău se rupe des, căci gânduri te frământă, spui șoapte fără de înțeles și ochii tăi stau țântă. Scapi fusul jos, nimic nu zici când fusul se desfiră, te uiți la el și nu-l ridici și fetele se miră. O, nu, nu-i drept să te îndoiești. La geam tu sar deodată, prin noaptea afară lung privești. Ce vezi? Întreabă o fată. Nimic. Mi s-a părut așa. Și jalea te răpune, și fiecare vorba ta e plâns de îngropăciune. Într-un târziu, ne ridicând de jos a ta privire, eu simt că voi muri în curând, că nu mai sunt în fire. Mai știu și eu la ce gândeam. Aveți și voi un frate, mi s-a părut că aud la geam cu degetul cum bate. Dar n-a fost el. Să-l văd venind, aș mai trăi o viață. E dus. Și voi muri dorind să-l văd odată în față. Așa vrea poate Dumnezeu, așa mi-e datul sorții, să n-am eu pe băiatul meu la cap, în ceasul morții. Afară-i vânt și e norat și noaptea e târzie. Copilele ți s-au culcat, tu, inimă pustie, stai tot la vatră încet plângând. E dus. Și nu mai vine. Și adorm târziu, cu mine în gând, ca să visezi de mine.